M-am băgat un pic să mă întind în cort ca să văd asta. Ce este Evergreen Sanctuary? Ce priveliște se deschide aici? E perfect. Nu atingi. Ți-a plăcut? A fost șmecherie. Simțeau ele ceva animale care... Și o să vă filmăm ca să vedeți exact despre ce e vorba. Neața. Am dormit fantastic. Este ora 8:20. Ne-am culcat undeva pe la ora 23 și câteva minute. Și am adormit instant. A fost foarte liniște. Suntem din nou pe plus cu somnul. Am venit să ne bem cafeaua în curtea gazelor noastre, care e destul de generoasă și frumoasă. Încercăm să ne dăm seama câte nuanțe de verde vedem în jur. Foarte, foarte frumos. Ne-am odihnit super bine. N-am avut parte deloc, de nici măcar un sunet, în afară de sunetele naturii și de cățelușele care simțeau ele ceva animale care puteau să atenteze la liniștea noastră și se duceau să le fugărească. Am stat la povești de dimineață când ne-am trezit cu Cristi și Elena. Sunt niște oameni super, super mișto. Chiar avem ce să discutăm, avem foarte multe lucruri în comun. Și vă încurajăm să vă interesați ce este Evergreen Sanctuary. Liniște, cum găsești în puține locuri la noi în țară. Și acum este chiar perioada concediilor, este final de lună iulie. Și n-am cuvinte să vă spun cât de frumos e, dar o să lăsăm imaginile să vorbească de la sine. Și vreau să vă spun că noi am aflat de acest loc în urma unui mesaj primit de la Cristi, prin care ne-a invitat la ei, la Cristi și la Elena acasă. Ei aici locuiesc și împart acest loc cu cei care fac overlanding, dar și cu călătorii. Ba că vin la pas, ba că sunt în trecere. Sus este Via Valahia, deci ei sunt un punct de primire a călătorilor. Cel puțin încearcă să ajungă în stadiul acesta, să fie și recunoscuți ca punct de popas. I-am răspuns la invitație, i-am spus că cu prima ocazie o să trecem pe la ei. A venit mai repede, să evit mai repede această ocazie. Și aici campăm. Se pregătește masa. A venit Elena cu mâncarea. Noi venim cu salata, că nu ne-am înțeles altfel. Poftă mare! Poftă mare! Am strâns cortul pentru că mergem să explorăm împrejurimile, să mergem și la magazin, să ne facem provizii. Hai să-i dăm bice. Am pornit mașina și trebuie să fim atenți la pisicuțe, pentru că stau asculte sub mașină. Chiar am deschis și capota. Hai cu o mână! Ce parte te dădeam? Nu mi-au ună nimeni, în afară de motor. Știți cum e, cameramanul nu moare niciodată în filme, dar și merge pe jos mult. Vă este milă de mine să mor, veniți în mașină.
Poftiți! Am urcat până la platforma unde vrem să noptăm la noapte. Acesta e drumul. Acolo e casa principală a proprietății. Și ei au făcut aici o platformă, una din ele, cea mai de sus. Ce miroși? De la Brad. Am rupt o bucărică. O bucățică de... Pentru cei care au deschis aparatele de radio mai târziu și au nimerit pe acest video mai întâi, acum vedeți cadre din prima parte a acestei serii în care vă documentăm cum a început expediția noastră întinsă pe 2 săptămâni. Vă lăsăm link în descrierea acestui clip pentru a putea viziona prima parte. Ce priveliște se deschide aici? Da. Dacă aș fi căutat și ce munți sunt ăștia, vă dădeam și eu informație bună. Făgăraș. Da, ce anume din Făgăraș. Ia uite. Frumusețe mare. Eu acum sunt pe poteca viei Valahia. Tocmai am venit să vedem cum este accesul din drum către proprietate. Și când ați început să vedeți gardul ăsta, să știți că ați ajuns la Evergreen Sanctuary. Am pornit către magazin, dar cum la magazin mergem și în București, nimic special, am zis să facem o combinație și să dăm o fugă până la cascada Vâlsan. Am găsit pe hartă un drum forestier care pornește din zonă către aceasta, așa că i-am dat într-acolo. Comuna Ref. Clasic. Ok, mai ai. Haide. E perfect. Nu atingi. Acum o să vină roata din spate, e ok. Ce să vedeți, nici n-am apucat să punem roata pe drumul propriu zis, că am făcut cale întoarsă. Nu era drum de plimbărică, era un drum care necesita tensiune și concentrare. În concluzie, am mers pe ruta clasică. Noi tot mergeam înainte, dar cascada este undeva în partea aceasta, deci singurul semn văd că este acesta de pe pod, CSA 52, ca idee. Ba nu, dar uitați cât de mare e acest semn. E mic, dar scrie. Ne-a spus acum un domn care a venit și el să viziteze cascada, ne-a întrebat de fapt dacă avem papuci de apă. I-am spus nu, dar ne descălțăm. Hai, cam mare apa, hai să vedem. Idee, chiar avem papuci de apă. Da, măi, nu se referă la papuci de apă, nu se referă la niște șlapi, în sensul să nu ne udăm la picioare. Da, eu și mintea mea. Cam acolo e căscăduța, încercăm să ajungem mai aproape. Hai că ești cu bocancii aia șenilați în picioare. E adâncă. Te-am învățat să înnoți. Gata, am decis să ne descălțăm, nu mai luăm niciun papuc, stăm după la soare și ne uscăm. Să-i dăm bice. Ce bine e. De vară, de munte. Ți-a plăcut? A fost șmecherie. Așteptam de mult să mă spăl pe picioare. Hai că mai avem și la întoarcere.
chiar voiam să spun că apa nu este atât de rece cum e de stai respirația apa de munte, dar acum am nimerit undeva unde chiar pot spune că simt săgeți în tălpi. Gata, înapoi. Laura zice în continuu, mamă ce bine e, mamă ce bine e. Gata, am înhămat iar cai la căruțe. Ne întoarcem înapoi la Evergreen Sanctuary. Am intrat pe drumul de macadam, de pietriș, și o să vă filmăm ca să vedeți exact despre ce e vorba. Jumătate sunt de drum de macadam. Este întreținut de ei, drept, nu sunt șleauri mari. Nu necesită neapărat 4x4, dacă e mașina plină, uitați, aici e destul de înclinat. Dar na, pe filmare nu iese niciodată cum e. Eu nu sunt pe 4x4. Din câte am înțeles, vă pot lua ei de jos, să nu faceți această ultimă porțiune, acești 100 de metri, care se zice că ar fi o problemă în caz că este la mall. Deci au cu ce să vă... Asta în cazul în care veniți să stați la cort sau mai este o opțiune, să stați la cortul lor. Cum se numește? Cort? Bell tent, o să vi-l prezentăm și pe acela un pic mai târziu. Totul fiind off-grid și apa fiind limitată, bineînțeles că vom face duș cu resursele noastre, că de-aia am plecat pregătiți pentru orice. Cred că știți deja dușul cu acumulator, cu pompița băgată în bidonul de 20 de litri. Am instalat frumos dușul doar cu cuiele de jos pentru că nu bate vântul și Laura este la rând. Bidonul cu apa a stat la soare, acolo, de dimineață până acum și este numai bună de făcut duș. Și da, există WC-ul. Și o ciorbiță moldovenească, cum n-am mai mâncat de mult. Hai, poftă bună! Am decis ca în această seară să dormim sus, unde se termină proprietatea, ca să putem să vă arătăm toate opțiunile disponibile de aici pentru a campa. Da, mergem la cea mai la înălțime platformă pentru overlanding și nu numai pentru overlanding. Poți să stai și cu cortul normal, dar să le numim așa, platforme de overlanding, pentru că poți ajunge cu mașina, făcând un drum cât de cât sălbatic, să-i spunem. Hai că vi-l arăt acum.
Cam așa e drumul. Da, chiar și pe jos nu e atât de complicat de urcat, cât faci 5-6 minute până sus. Și mai este o platformă undeva în partea stângă. Și acum așteptăm și un apus super frumos, că de-aia ne-am grăbit acum, ne-am ridicat de la masă, că tocmai am mâncat. Să nu cumva să pierdem lumina asta frumoasă pe care o vânează toată lumea. Cum v-a spus și Alex, este făcută foarte recent, acum câteva zile, acum 2 zile am impresia au venit și au tasat pământul. Pe aici, prin dreapta, este o potecă care dă direct în traseul Via Valahia. Deci drumeții care fac traseul respectiv pot intra în curte și pe acolo. Se pare mai dreapta aici. Ok. O să mutăm noi lemnele de aici mai aproape de vatră, că am făcut și o vatră. Acum Alex scoate evident bolobocul și facem verificările. Mă pricep. Gata, am instalat cortul și hai să vedeți care este priveliștea noastră. Cam asta. Pentru că la noapte se anunță 7-8 grade, o să facem un foc să ne încălzim. Avem deja lemnele pregătite. Dar mai trebuie niște așchi să îi putem da drum. Între timp am găsit și niște iarbă uscată numai bună. Este ora 9 fără 2 minute și doamna Lună s-a gândit să răsară. Fix după această culme. Au venit paznicii să ne spună că ne păzești și pe noi aici sus. În noaptea asta. Noastre cu minți. Acum venim, da. Mai facem una? 2, 3 și... Bravo! Doamne, dar sunteți foarte jucăușe. Cam așa de mare. La revedere! Seară bună! Mergem la camera noastră de hotel. Dacă am urcat cu mașina, trebuie să urcăm și la picior pe aici, nu? Ta-da! Și am ajuns!
Și după câteva zile, mașina se prezintă cam așa. E un haos total. Trebuie să ne facem puțin timp să o reorganizăm. Mi-am apucat de lucru manual. În sfârșit poate și Alex să-și pună în practică pasiunea pentru meșterit. Mulțumim lui Cristi pentru inițiativă. Ăsta o să fie un tocător. Aș vrea să puteți să simțiți cât de frumos miroase lemnul. Lemnul de prună mi se șoptește în cască. L-am dat cu șmirghel de 120 până acum, iar pentru finisaj o să încep să-l dau cu unul de 180, ca ulterior să putem să-l dăm cu lac special pentru tocătoare și pentru contact cu mâncarea. Băieții fac în spate două tocătoare. Cristi ne-a făcut o surpriză, cred că a auzit el cumva de la Alex că eu îmi doresc foarte tare un tocător din lemn și mi-aș fi dorit unul făcut după trunchiul unui copac, tăiat o felie și să fie așa foarte rustic și natural, dar nu e posibil așa de rapid să facem acest lucru și normal că înțeleg, nici nu mă așteptam să obțin acest tip de tocător. Dar el s-a trezit de dimineață și a șlefuit deja tocătoarele, le-a dat forma în principiu. Și când am venit aici, mi-a atras atenția bucata respectivă de lemn. Mie îmi place foarte mult mirosul de lemn proaspăt tăiat. Și am adulmecat-o să mă bucur de ea. Și mai târziu am aflat că de fapt acela este un tocător care o să fie al nostru. Și suntem super fericiți. Și acum Alex învață cum să-i facă ultimele finisaje, îl șmirgheluiește și o să-l dea cu lac. Am curățat tocătorul de rumeguș, am terminat de gravat și de pus niște culoare, nu știu cum să-i spun, cum se numește? Pigment. Și acum o să folosim ulei cu food contact, nu folosim lac și facem în felul următor. Cu o cârpă uscată, turnăm puțin, prinde și culoarea acum, nu mai este albicios, o să se vadă toate detaliile de pe el. Parcă se întinde mai bine cu mâna. Că-l și simt unde nu s-a prins. Dau și o mână de ajutor că doar e și al meu. Am lăsat tocătorul să se usuce, am dat un strat de ulei. Mi se pare incredibil ce culori sunt în interiorul unui lemn. Sigur, lemnul de prun, care are aceste caracteristici. Cred că o să-i mai dăm un strat, că mai sunt locuri prin care nu s-a absorbit perfect uleiul, dar cam așa arată momentan, mi se pare extraordinar de frumos. Rezultatul final. Nu este perfect, dar pentru prima operațiune de genul suntem super mulțumiți. Are foarte multe nuanțe de culoare și mov, de la prun, galben, deschis, închis, portocaliu, roșu. Unii dorm pe iarbă, unii în hamac.
Asta e o altă opțiune. Bell tent. Frumos, aranjat, pus la dispoziție. O altă experiență. Cristi și Elena pun la dispoziție și acest bell tent pentru vizitatori. Deci e 3 în 1, 4 în 1. Am convins și fetele să urce cu noi până sus, mai obosesc și ele. Să urce până sus, să urce, că nimeni nu urcă până jos. Nu? Cine ești tu? Hera. Luna. N-am înțeles care e care. E diferență foarte mică. Hai. Pac. Barieră. Barieră. Hai, fete. Am primit notificare că se apropie o ploiță și am urcat repede în deal să o caut. Și ce să vezi? Cam ăsta e norul care se apropie. Ce frumos se vede acolo. Fetele au venit într-o mare viteză, sunt de fleașcă. Nu știu de la câți kilometri poate să vină. Dar e clar, ploaia se apropie. S-au nămolit ele pe unde... Nu sunt nămolite, sunt de fleașcă. Doamne! V-ați răcorit? Bravo! Bravo, fetele! Ia spuneți-ne, unde plouă? Oh, nu aici plouă. Da, așa, spălați-mă. Gata, gata, liniște, gata, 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 gata. M-am băgat un pic să mă întind în cort și am ieșit pe fereastră ca să văd asta. Sperăm că ne ocolește. Ne-am băgat amândoi în cort pentru că nu mai e de joacă, începe o ploaie mai serioasă și o privim de la fereastră. Și avem parte și de curcubeu. Noroc cu ploaia asta. Nu prea voiam noi să vină, dar e superbă. Mai superb! Și mai avem un curcubeu foarte puțin vizibil. Din păcate nu se vede atât de bine pe cameră, dar sunt culorile foarte intense. Stați că s-a prins mai tare curcubeu. Ia uite ce frumos stă apa pe cort. Așa ține cortul apa. Ia să... Și gata. Bă, sincer, e brici, deci, nu știu, n-a trecut, nu e condens, nu e nimic, e prima ploaie serioasă pentru el și nota 10. Am zis că nu tapă, dar a fost o laie. Ai bucă laie.
Deocamdată ăsta e singurul loc de jos de unde te poți bucura de apus, dar cu siguranță pe viitor o să aibă grijă Cristi să fie o priveliște, adică să defrișeze pe aici, să fie un loc special de privit apusul. Până atunci, eu vă arăt asta. N-am avut noi planuri de care să ținem morțiși în expediția noastră, dar să parcurgem strategica și să dormim sus, la 2000 de metri altitudine, ne doream de mult. Cum a decurs acest lucru și dacă a ieșit cum ne închipuiam noi, o să vedeți în următorul vlog. Vă mulțumim pentru vizionare!